Stimați prieteni ai rugby, ne aflăm pe Arena Arcul de Triunf din capitală, în fieful Federației Române de Rugby și tocmai de aceea facem astăzi cunoștință cu o echipă care și-a propus un obiectiv îndrăzneț. Despre cine este vorba? Clubul Sportiv Municipal din București. Lângă noi se află președintele secției de rugby, Alexandru Perpelea. Domnule președinte, aveți de muncit în noua ediție de campionat numai puțin de 18 achiziții, din care 8 jucători din străinătate, dintr-un lot total de aproape 35 de jucători. La un asemenea eșantion de rugby și adevărat, care este obiectivul echipei în noua ediție de campionat în Superliga? Bună ziua! Obiectivul echipei noastre de rugby seniori, care participă în campionatul național Superliga Czech Bank 2014, este 1-2 sau, în cel mai rău caz, 3-4. Am înțeles că deocamdată nu faceți nici referire la Cupa României, deși și acolo sunt șanse, în sensul că mulți jucători ai echipei sunt fie în lotul național, în cele de tineret și Lupii Bucureștiului. Obiectivul nostru propus de la începutul anului a fost numai campionatul. Chestia cu Cupa României nu ne interesează în mod 100%, pentru că dorim în perioada aceea să folosim mulți jucători tineri care n-au putut să joace în meciurile de Superliga și de-aia lăsăm, poate ar fi un obiectiv să ajungem în semifinale. Mai este și o problemă, domnule președinte, pentru că viața a demonstrat atunci când aveați nevoie de jucători, ei erau fie la IRB Nations Cup, fie la națională, fie în echipele under de tineret și în ultimă instanță la Lupii Bucureștiului. Da, a fost o situație. Acum lotul nostru e mult mai numeros. Nu cred că o să mai avem probleme de efectiv. Avem în jur de 35 de jucători. Avem 4 jucători în litigiu, care sperăm până la sfârșitul lunii să-i putem legitima pentru Clubul Sportiv Municipal. Sunt jucătorii cei care am vrea să-i legitimăm, sunt jucători foarte buni, Rațu, Ion Adrian, Nino de la Cluj. În fine, dorința noastră este mare. Finala mare ar fi un lucru extraordinar pentru club și pentru bucureșteni. În perioada de pregătire s-au disputat două partide foarte atrăgătoare. În prima, în care i-ați învins pe cei de la Universitatea Cluj fără probleme, cea de-a doua care v-a creat probleme, în sensul că echipa campioană, Universitatea de Est, Rugby Club Municipal Timișoara, a venit, a jucat aici pe Arcul de Triunf, a fost un spectacol deosebit și bineînțeles că s-au impus campionii. Da, meciul cu Timișoara a fost mult mai greu. A arătat campion de ați ajuns cu pregătirea echipei. Am avut și mari probleme de efectiv. Petreanu a fost lăsat să plece în Franța, a avut un ultim meci de jucat la echipa pe care noi l-am transferat. Străinii au avut probleme medicale, din cei 6 am folosit numai 2. Și a contat foarte mult în economia jocului, mai ales în partea a doua a jocului. Am lăsat la urmă problema staffului tehnic, a antrenorului principal, a secunzilor. Secunzii se cunosc, foști antrenori Daniel Neaga și Ovidiu Purcei. În pole position, australianul Paul Eni. Da. Cum s-a realizat acomodarea, dialogul între stafful tehnic și jucători? Eu zic că suntem pe drumul cel bun. Suntem pe drumul cel bun. Antrenorul principal are o carte de vizită impresionantă. E un tip foarte echilibrat, lucru care ne trebuia la echipa asta noastră și sper, și el cred că speră, să facem treabă bună. La Constanța, unde avem prima etapă, dorința noastră e să venim cu un rezultat pozitiv. Așa este. Să câștigăm sau în cel mai rău caz să plecăm cu un punct bonus. Domnule președinte, vom încheia cu o metaforă. Discuția noastră, băieții sunt la antrenament. Antrenorul principal sau coordonatorul antrenorilor australiano are de ce să se bucure, ei reprezintă cangurul și își păstrează surprizele mai spre sfârșitul campionatului. Ai noștri cu vulturi. O să vedem din această combinație ce va ieși. Acum vorbim serios, vă doresc mult succes în noua ediție de campionatul Superliga și să vă îndepliniți obiectivul. De remarcat faptul că, iată,
Clubul Sportiv Municipal din București, echipa de rugby, va avea cu siguranță reprezentanți la Cupa Mondială 2015 de la Anglia. Apropo, în Anglia vom juca pe Wembley Stadion și pe Stadionul Olimpic din Londra, așa că sunt posibile asistențe de câte 100.000 de spectatori la partidele României cu Franța și cu Irlanda. Unul din obiectivele noastre este și de a da cât mai mulți jucători la echipa națională, care contează foarte mult. Noi, față de cele pretendente la titlul național, suntem cei mai puțini jucători străini, 6, față de Timișoara, 18, Baia Mare, 10 și Constanța. Și de speranța noastră să dăm mai mulți jucători la echipa națională. Și bineînțeles la echipa Clubului Sportiv Municipal din București, cât mai mulți spectatori, fie pe Olimpia sau pe Arcul de Triunf, acolo unde cu adevărat trebuie să triumfăm. Mult succes! Să rămână, mulțumesc, domnule!